Terenul de 2200 de metri pătrați a fost cumpărat verbal în anul 1998, iar în 2002 au fost făcute și actele cadastrale. La un moment dat, proprietarul s-a trezit că un vecin, care nu apare în actele sale de proprietate, i-a luat fâneața, pe motiv că aceasta este pe terenul său. A urmat un lung proces în care instanța a luat o decizie în funcție de planul parcelar refăcut de primăria Ulmi. Nu se știe când și în ce scop. Primăria a făcut alt plan parcelar și în urma acestui plan parcelar, judecătoria a dat hotărâre reclamantului, practic. Ce reclamant? Păi reclamantul că conform planului parcelar se suprapune suprafețele. Conform planului parcelar dat, ar trebui să aibă două vecinătăți. Înțelegeți? Da. Adică Izlas Comunal plus Șerbănescu Voica. Ori, uitați-vă la titlul de proprietate al lui Șerbănescu Voica, dacă arată că are vecin la vest această suprafață. Deci nu are două vecinătăți. Bărbatul a încercat în nenumărate rânduri să afle când a refăcut primăria actele parcelare, însă fără a primi vreun răspuns concret. La judecătorie s-a cerut de atâtea ori să emită primăria când s-a făcut acest plan parcelar. Primăria a ignorat întotdeauna și în loc să dea răspuns primăria, a dat răspuns expertul judiciar, expertul tehnic judiciar. Și ce răspuns a dat? Că terenul, în fapt, când s-a făcut măsurătoria, este așa. Terenurile nu se suprapun nici în acte, nici în fapt. Bărbatul este extrem de nemulțumit pentru că suprafața sa de pământ a fost decalată într-o zonă mai puțin productivă. Unde e hățișul ăla m-a decalat, să vedeți și dumneavoastră ce teren a aradit este, Țipiric. Deci, practic, a luat terenul pe care putea cultiva. Terenul bun mi l-a luat și m-a băgat în băgăuna aia în care nu se poate cultiva nimic. Deși hotărârea instanței de judecată nu a fost în favoarea sa, bărbatul nu vrea să renunțe la teren și dovedește cele spuse cu acte. Chiar și așa, reprezentanții administrației locale neagă refacerea planului parcelar și l-acuză tot pe proprietar că a făcut cadastrul greșit, deși actele pe baza căruia a fost întocmit au fost emise de primăria Ulmi cu câțiva ani în urmă. Acum edilul localității se spală pe mâini și nu ține cont de decizia instanței de judecată. Nu se poate așa ceva. E posibil ca el să-și fi făcut cadastru cum îi convine. Instanța a stabilit. Nu s-a făcut niciun plan, un singur plan a existat, un singur plan parcelar. Iar dumnealui când a făcut cadastru nu a ținut cont de planul parcelar. Sătul de această situație, bărbatul a acționat în instanță primăria Ulmi, pentru că actele deținute sunt emise de unitatea administrativ-teritorială cu câțiva ani în urmă, iar acum trebuie să răspundă pentru aceste neînțelegeri.